funcție de primar în municipiile reședință de județ și pentru funcția de președinte al Consiliului Județean în fiecare județ. Au fost validați candidații în județele României, cu excepția patru județe, Brăila, Giurgiu, Bihor, și de asemenea am amânat o decizie legată de București. Pe București, în schimb, este validată candidatura domnului Nicușor Dan, care este susținut de Partidul Național Liberal. Am stabilit candidați cu experiență, candidați integri, candidați care vin cu programe de dezvoltare ale comunităților locale și ale județelor. Obiectivul candidaților noștri este acela de a se prezenta în fața alegătorilor cu proiecte de dezvoltare ale comunităților locale, care se ducă la atragerea de investiții, care se ducă la creșterea nivelului de viață al cetățenilor și la creșterea calităților serviciilor furnizate către cetățenii români din fiecare comunitate locală. Așa cum Partidul Național Liberal a reușit în toate localitățile conduse de primar liberal să genereze o dezvoltare fără precedent, cred că fiecare localitate din România are șansa de a alege primari care să aibă viziune, care să aibă proiecte de dezvoltare, care să aibă capacitatea să folosească toate soluțiile moderne, toate soluțiile inteligente în administrație, care să aibă capacitatea să dezvolte localitățile și să crească calitatea vieții în fiecare comunitate locală. Vă stau la dispoziție cu răspunsuri la întrebări. Situația pe capital, pe sectoare, aici a rămas în discuție... Încă suntem în discuții, avem discuții cu PMP și cu cei de la USR Plus legat de realizarea unei formule comune. Un anunț final, când ar... Când vom ajunge la o anumită înțelegere. Ei, nu, mai avem startul, candidaturile se depun începând cu data de 8 august până data de 18 august. Încă mai avem timp. Există și candidaturi comune? Am validat candidatura domnului Rodeanu, susținerea candidatului Rodeanu de la... din partea USR Plus. La Zalău am validat susținerea candidatului Florin Iordache, propus de USR Plus pentru primăria municipiului Zalău. Mai avem înțelegeri și încă mai suntem în analiză în câteva județe pentru a merge pe susținere reciprocă a candidaților. Vă întreb referitor la legea care a